aici am scrisoare din noi. Mulțumim poporul român pentru tot ajutorul pe care ei ne-l-au acordat. Ar fi vaccine, renovarea grădiniților, microbuze școlare, burse pentru studenți, motorină pentru agricultori. Mulțumim de acord cu această ajutor. Iar a doua am o petiție unde petiționăm România pentru pregătirea reunificării pe baza modelului german, dacă nu aștept. Înainte ca Germania de vest cu cea de ea să se reunifice, ei prineau cetățenii automat prin Constituție. La fel și noi dorim ca cetățenii română să fie acordat automat prin Constituția României. La fel și o pensie minimă de 3500 de lei. La ei pensiile cunoaște că sunt de 3-4 ori mai mari. Da, noi puțin primim. Dar noi cerem măcar minimum. La fel și alocații sociale, cum ar fi pentru copii 1800, invalizi 1600 și pentru invalizi 2800 și 1600 de lei. Să fii de acord cu aceste beneficii? De acord, numai să ajut pe lume. Sunteți de acord cu această idee să-i mulțumim românilor pentru ajutorul pe care ne-l acordă? Suntem de acord, dar numai nu și munirii. În Republica Moldova pensia medie este 1200 de lei. În România pensia minimă este de 3 ori mai mare. Și eu mi-am să aminte de un banc. Întreabă unul și să îți plac rușii. Și da, îmi plac. Dar românii nu. Dar de ce nu-ți plac? De atât că tata meu bătea la școală cu regla peste bani. Și am și faci tatăl, a pușcat rușii când a venit în 40. Iaca nepot învață în România. Primește bursă. Primește, are o bursă bună. 60 de euro. Și la tăți de mitare noștri din țară, a putut în România învață, dar contra României. Așa că cum două mâini trebuie să votăm reintegrarea țării cu patria, mamă, România. Sunteți de acord cu semnat acest lucru? Nu vreau și război. Ce părere ați avea dacă mulțumim României pentru suportul pe care ne-l acordă? Este o idee bună? Da. În a doua parte a scrisorii venim cu petiția de reunificare a României, cerem cetățenia română prin Constituția României, cerem eliberarea actelor românești în decurs de 10 zile. La fel cerem pensia minimă română achitată pentru toți pensionarii de la noi din Republica Moldova de 3500 de lei. Asta este pensia minimă a României, deci poate fi și mai mare. Alocațiile sociale pentru copii, invalizi și omeri, vedeți că și plățile astea sunt 2-3 ori mai mari în România decât la noi. Bună idee! Este o scrisoare pe care noi o trimitem din numele cetățenilor Republicii Moldova, către președinte, către prim-ministru sau către un deputat din Senatul României. Și vrem să mulțumim pe această cale poporului român pentru tot sprijinul pe care ne-l acordă, pentru renovarea de grădinițe, microbuze, școlare, burse pentru studenți, vaccini, motorină pentru agricultori. Dumneavoastră, ce părere aveți? Este o idee bună să mulțumim românilor? Da, e idee bună. În a doua parte a scrisorii venim cu petiția de reunificare României, cerem cetățenie românească prin Constituția României, cerem eliberarea actelor românești în decurs de 10 zile și cerem pensia minimă achitată de către România, valoare de 3500 de lei pentru toți pensionarii de la noi din Republica Moldova. La fel și alocațiile sociale pentru copii, invalizi și omeri sunt 2-3 ori mai mari decât la noi Republica Moldova. Și asta este un ajutor pe care noi îl cerem de la România și din punct de vedere istoric avem dreptul să o cerem. Iar România, ca un susținător al Republicii Moldova, poate să ne ajute cu toate aceste cerințe. Dumneavoastră, ce părere aveți? Dacă sunteți de acord și dacă doriți, puteți să ne lăsați o semnătură și noi deja din numele dumneavoastră o trimitem către Guvernul României.